Salutare tuturor și bine v-am găsit pe canalul meu. Da, eu sunt un nou YouTuber și aș vrea să știți că m-am apucat de YouTube și voi face diferite serii: Minecraft, Need for Speed World, alte serii de Minecraft modate, League of Legends. Da, voi posta câte un episod pe zi din orice, nu contează. Da, sunt și eu nou pe YouTube și da, chiar dacă mai ai avut un channel, nu contează, în caz că mă știți, să nu ziceți de ce te-ai lăsat de acel canal, nu știu ce. Da, voi continua pe acest canal, adică asta va fi canalul meu și până data viitoare să dați și voi acolo pe butonul cu subscribe, like, comment și share. Și da, pe data viitoare eu am fost Darkos Ro și ne vedem în următorul infovideo sau în următorul episod. Bye bye!